Este cu noi domnul Dragomir, bună ziua. Bună ziua. Domnul Dragomir, vă vine să credeți cum se mișcă justiția? S-au apucat ei abia acum să facă ei percheziții informatice ca să vadă cărei beizadele îi furniza marul ăsta droguri. Da. Dacă vreți să știți părerea mea, opinia mea, eu zic că e bine totuși. Sincer, am mai spus-o. Eu când vorbesc despre ce s-a întâmplat cu copilul meu, eu nu vorbesc despre droguri. Dar da, dacă se poate ajunge la mai departe, să nu mai pățească și alți copii ce au pățit copiii noștri, da, este chiar bine. Și am spus-o, am încredere în autorități. Că se mișcă mai greu, ok. Dar să nu uităm că doamna Pascu, Miruna, de acolo de unde este, de unde a ajuns, a spus cu gura dumnea ei că va încerca să cumpere articole, că va încerca să facă să apară și alte cazuri și alte cazuri și să pară că copilașul ei, drag, bălai, este un cumințel. Și săraca de ea ce să faci? Era frică să nu fie violat în pușcărie. Asta e viața. Din păcate, doamna Miruna și-a pierdut șansa, oportunitatea să-l crească cum trebuia. Credeți-mă pe mine, a pierdut-o. Nu încap cuvinte să spună o mamă, să ea se intitulează mamă, că te-ai lăsat pe mâna lui taică tu. Asta este din fix curtea lor. A avut șansa să le duce. Acum nu este decât un criminal, dacă mă întreabă pe mine cineva. Și astea toate, tot ce se succede la televizor, cu foarte multe, cu drogurile, credeți-mă, e mâna doamnei Miruna Pascu. Păi dumneavoastră credeți că tot ce a apărut în ultima vreme, legat și inclusiv de polițistul de la Brașov, mai am văzut un polițist la Iași, credeți că doamna Miruna din pușcărie ar fi putut influența ceea ce se întâmplă sau mediatizarea acestor cazuri în presă și la TV? Da, bună ziua și dumneavoastră. Da, este vorba doar de mediatizare. Lucrurile astea se întâmplau și se vor întâmpla și se întâmplă zilnic în România noastră. Dar cu mediatizarea este mâna doamnei Miruna. Credeți-mă. Acum zic eu că nu e rău, domnule Dragomir. Am eu teoria asta a conspirației pentru băiețelul dumneaei. Este major să meargă acolo unde este treaba, să ne lase avocații. Și nu știu dacă știți că eu nici nu mă uitam la televizor mai devreme când am fost sunat de colegii noastre. Chiar nu mă uitam, am alte preocupări mai lumești, ca să zic așa. Cum îi zice legat de doamna Miruna? Și a făcut cărțile înainte să ajungă acolo. Doamna Miruna are avocați. Și mai nou, în sfârșit, ne-au informat și pe noi, că suntem mai mulți, domnii avocați, în sfârșit, de ieri au acces la dosar. Vă pun eu întrebarea acum. Dumneavoastră mă întrebați de droguri și de așa mai departe, de ce acum? Dar de ce acum de-abia, ia 39 zi de când a fost ucis copila mea, ucisă? Da? De ce tocmai acum au avut acces la, nu se vrea, la dosar? Și cu toate astea spuneți că aveți încredere în autorități. Da, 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 dumneavoastră, mass media, puneți presiune pe ei. Eu sunt prea mic să fac așa ceva. Eu pot să fac un singur lucru, dar mai am un copil de crescut. Și nu vreau să spun ce, vă închipuiți dumneavoastră. Nu spuneți, nu spuneți. Nu, dar vă e teamă, domnule Dragomir? Nu v-am înțeles. Vă este teamă de ceva? Mie nu mi-e teamă de nimic, doar de doamne, doamne, atât. Chiar nu mi-e frică de absolut nimeni în lumea asta. Ce mi se poate întâmpla? Nu mi se poate întâmpla nimic. Dumneavoastră personal nu, dar tot spuneți că mai aveți un copil de crescut. Și odată mi-a spus la emisiune că sunteți îngrijorat când al doilea copil al dumneavoastră... Vreau să văd că și ea, mă scuzați că vă întrerup, da, mă tem că pentru că e posibil, nu știu... La Mihai Pascu mă aștept la orice. Dar e posibil să n-apuc să văd și eu al doilea copil pe care îl mai am și ultimul, așa cum își ia rostul în viață. Atât. Dar pentru mine, răspunsul strict, pentru mine nu mi-e frică de absolut nimic.
Adică, în toate aceste zile, toate experiențele acestea dureroase pe care le-ați trăit, v-au făcut să vedeți o caracatiță sau să vedeți un contraatac, exact. Spuneți, exact. Extrem de puternic, menit să albească toate nenorocirile pe care le-au făcut toată gașca asta de beizadele de drogați, nu? Să albească, să se uite lumea în altă parte, să arate cât de influență sunt. Deci, doamna Miruna Pascu a dat foarte clar de înțeles din tot ce a fost interceptată, cu stenogramele din suflet, ce are de gând să facă. Dumneavoastră ce înțelegeți? V-am mai spus de atâtea de ori. Nu suntem o țară de tâmpiți. Hai că avem și noi căpățână. Se mai face acea protest, acea manifestare pentru 1 octombrie? Da, din păcate eu să fiu plecat la serviciu, dar protestul va fi pentru 1 octombrie. Adică protestul va fi pentru 1 octombrie, da? Da, da. Da, da. Toată lumea îmbrăcată în alb, invit pe toți cunoscuții, pe toți studenții împotriva acestui, nu știu, astea nu sunt medicamente, nu sunt, asta e o nenorocire care termină lumea. A drogurilor. Da. Pentru asta se protestează, nu pentru copiii noștri, ca să ne înțelegem, da? Să protestăm împotriva drogurilor pentru octombrie, având în minte pe Roberta și pe Sebastian, da? Așa a fost să fie copiii ăștia. Ce să facem? Putea să fie oricine altcineva. Dar hai să nu mai fie. Mulțumesc, domnule Dragomir, să aveți o zi bună.